Bună, draga mea! Mă bucur atât de mult că ești aici. Respiră adânc împreună cu mine, inspiră pace și expiră control. Pentru că astăzi vreau să vorbesc cu tine despre cele mai frumoase adevăruri ale vieții. Puterea de a lăsa lucrurile să fie. Miracolele nu apar când încercăm să le forțăm. Ele vin când le facem loc. Vin când încetăm să strângem viața atât de tare încât nu mai putem simți ritmul ei natural. Am spus asta de multe ori. Când noi renunțăm la nevoia de a controla fiecare detaliu, permitem vieții să curgă prin noi fără efort. Și acolo începe magia, în flux, nu în luptă. Când avem încredere în fluxul vieții, nu mai împingem împotriva curentului și începem să plutim cu el. Totul devine mai ușor, mai simplu și mai blând. Așa că, pentru început, vreau să-ți pui inima pe inimă și să spui încet: mă relaxez și am încredere că totul se desfășoară perfect pentru binele meu suprem. Simte cum aceste cuvinte sunt mai mult decât sunete. Lasă-le să fie medicament pentru sufletul tău, pentru că vindecarea începe în momentul în care încetezi să forțezi și începi să ai încredere. Puterea abandonului nu este slăbiciune, este înțelepciune. Este o încredere liniștită care spune că viața știe ce are de făcut. Nu ești menit să porți povara fiecărui rezultat. Ești menit să dansezi cu viața, nu să o tragi acolo unde crezi că ar trebui să meargă. Când lași lucrurile să fie, faci loc grației să intre. Faci loc sincronizării. Faci loc miracolelor să ajungă la tine. Acum hai să începem cu ceva foarte apropiat inimii mele. Totul se desfășoară așa cum trebuie. Știu că poate fi greu de crezut când lucrurile nu au sens, când planurile se destramă, când ușile se închid. Dar, draga mea, totul face parte dintr-o țesătură mai mare a vieții tale. De unde tu te afli, poate acum vezi doar confuzie sau întârzieri. Dar dintr-o perspectivă mai înaltă se creează o capodoperă. Viața nu te pedepsește, te pregătește. Oamenii pleacă pentru a face loc altora. Sfârșiturile sunt tranziții. Totul funcționează pentru tine în ordinea divină. Spune cu mine, te rog: totul funcționează pentru mine în ordinea divină. Alegi pacea în locul panicii, credința în locul fricii. Nu trebuie să ai toate răspunsurile. Rămâi prezent și deschis. Viața curge prin tine și te ghidează. Viața nu se destramă, se așează. Iar acceptarea este aliniere. Ai încredere într-o imagine mai mare. Nu trebuie să lupți cu toți pașii, pentru că viața se ocupă de tot. Întotdeauna ai sincronizare divină. Nu tu aștepți universul te așteaptă pe tine. Iar timpul
este protecție și perfecțiune. Întârzierile au sens ca să te pregătească. Ai încredere în sincronizarea divină a vieții. Spune cu mine, te rog. Am încredere în sincronizarea divină a vieții mele. Drumul meu este ghidat și sacru. Dorințele mele se pregătesc. Nu există întârziere, doar aliniere. Ce este al meu va veni. Când am renunțat la control, totul s-a aliniat. Amintește-ți, draga mea, nu trebuie să urmărești ceea ce este deja al tău. Nu grăbi procesul, pentru că ești exact unde trebuie să fii. Universul are un timp perfect, iar miracolele vin când tu ai încredere. Când eliberezi mintea de frici, lumina intră. Trebuie să înveți să renunți la control și să ai încredere în viață. Viața se alinează când renunți la control și când lași miracolele să vină către tine. Te rog acum, fă cu mine această vizualizare. Aruncă toate poverile într-un râu. Devii ușor și liber și ești purtat de viață. Nu trebuie să vezi destinația, ai încredere, ai răbdare și nu forța. Doar primește. Vei fi bine indiferent de rezultat. Vezi tu, dragul meu, universul nu este confuz. Energia ta creează realitatea, iar pacea atrage mai multă pace. Viața te susține întotdeauna. Ai încredere, permite și primește. Totul se desfășoară perfect și corect. Lasă în trecutul și viitorul. Vino în momentul prezent cu mine și mulțumește vieții. Puterea este doar în prezent. Totul este bine și tu ești bine. Cu toată dragostea, te iubesc și îți doresc o zi minunată.